Salutări, dragilor, și la mulți ani în primul rând, pentru că iată ne vedem la prima noastră etalare pe noul an 2026 pe acest canal. Dragilor, sper că ați petrecut frumos, sper că ați avut o petrecere frumoasă și cu ocazia aceasta vreau și eu să vă urez un an nou luminos, un an nou mai prosper, plin de bucurie, plin de sănătate, plin de împliniri pe toate planurile. Dragilor, am întârziat puțin cu etalarea aceasta. Am în plan să fac etalarea de mai mult timp, dar oarecum am simțit că și voi ați fost în dispoziția de sărbătoare mai mult, dar acum, pentru că am intrat în luna ianuarie, cred că este momentul oportun să discutăm despre subiectul nostru de astăzi, în care ne vom uita la cum va arăta viața voastră profesională, pe parte de carieră și pe planul financiar în anul care tocmai a început. Ne vom uita, da, la ce să vă așteptați și la ce oportunități pot veni în direcția voastră, dar de asemenea ce îmi propun eu cu etalarea de astăzi este și să explorăm pentru voi anumite obstacole sau blocaje pe care voi le puteți avea în manifestarea succesului sau a abundenței, da? Ce vă blochează pe voi? Ce lucruri ați avea nevoie să depășiți? Cum puteți să profitați la maxim de acel potențial care există sau care poate veni în direcția voastră? Cum să nu ratați șansele, da? Vom primi anumite sfaturi legate de ce blocaje la nivel interior sau exterior ați avea nevoie să depășiți pentru mai multă prosperitate. Și sper să vă fie utile aceste mesaje, dragii mei. Voi puteți acum să, dacă nu sunteți deja într-o atmosferă relaxată, puteți să vă așezați confortabil, să vă eliberați mintea ca noi să ne putem conecta. Iar eu voi începe, în primul rând îmi doresc să scot energia generală de la acest moment, să vedem în ce stare sunteți voi. Dragilor, apropo de faptul că ne aflăm într-o perioadă în care oamenii își fac rezoluții, da? Și foarte mult rezoluții poate și pe partea aceasta de avansare profesională sau financiară, să știți că eu nu cred atât de mult în ideea de a ne face rezoluții acum, pentru că întotdeauna pe partea aceasta, pe planurile acestea de carieră și financiar, eu cred că ar trebui să avem oarecum un vizor, cam pe tot parcursul anului, niște obiective. Pe termen scurt și pe termen lung ar trebui să avem o anumită direcție, da, spre care noi dorim să ne îndreptăm. Și nu doar la începutul anului, dar cumva resetarea anului calendaristic vine ca o oportunitate să regândim, poate să analizăm strategia sau tactica, da? Sau cum vrem să mergem să ne realizăm acele țeluri. Și atunci putem folosi momentul acesta în favoarea noastră din acest punct de vedere. Haideți să vedem energia voastră generală la momentul ăsta pe parte de carieră și financiară. Cum vă găsește începutul lui 2026? Avem un 6 de cupe în poziție normală, avem un 8 de spade și un 6 de bâte. Deci, dragii mei, văd aici pentru voi, în primul rând, cu cartea 6 de cupe. Văd că voi în acest moment sunteți, unii dintre voi puteți să fiți fixați poate pe niște amintiri din copilăria voastră, dintr-o perioadă timpurie a vieții. Poate niște proiecte, niște lucruri, niște hobby-uri, niște pasiuni sau niște conexiuni. Poate niște persoane cu care voi ați colaborat pe parte profesională, simt să spun, în tinerețe, în perioada incipientă a vieții, sau persoane pe care le știți din copilărie. Vă văd aici oarecum nostalgiți asupra unor colaborări, unor parteneriate sau ale unor proiecte și idei pe care voi le-ați avut
Poate fi aici vorba chiar despre anumite vise din copilărie, dorințe, aspirații din copilărie, da? În care eu, de exemplu, în copilăria mea tot timpul mi-am dorit să devin, nu știu, artist, mi-am dorit să mă fac medic sau arhitect sau, nu știu, balerină, orice ar putea fi. Un lucru care... Văd aici, da, un lucru la care voi visați încă de mici copii, dar aveți aici o oarecare... Felul cum simt acest mesaj, următoarele cărți sunt 8-ul de spade și 6-le de bâte. Simt aici să vă spun în felul următor. Dacă aveți în minte un anumit proiect sau un vis din copilărie pe care voi vreți să îl realizați, văd aici cumva că vă este teamă să luați acțiune în acea direcție sau să puneți în practică pentru lucrul respectiv, să luați anumiți pași practici, pentru că vă este teamă de faptul că în fața celorlalți nu veți avea... Vă este teamă de cum va părea acest lucru în fața comunității sau cum vă vor judeca ceilalți. Pentru că 6-le de bâte, el reprezintă o victorie publică, da? În fața... Eu am un succes, am o victorie în fața comunității mele, în fața oamenilor alături de care eu îmi desfășor activitatea sau alături de care eu trăiesc. Cumva eu am un succes pentru care ceilalți mă aclamă. Este o carte și despre reușită, dar reprezintă și acea validare externă pe care noi o putem primi în urma reușitelor noastre pe parte profesională. Dar văd aici cu 8-ul de spade lângă această carte, îmi arată că legat de această imagine sau de acest statut sau de această validare, voi aveți anumite gânduri limitative. Aveți anumite idei față de care voi trebuie să vă eliberați, poate chiar pur și simplu niște gânduri care vă blochează progresul. Dacă este vorba aici despre un vis din copilărie sau ceva care pe voi v-ar împlini foarte mult la nivel emoțional, să faceți lucrul respectiv sau să începeți activitatea pe domeniul acela, ar fi un vis devenit realitate pentru voi sau ar fi pur și simplu ceva care și emoțional, da, v-ar face plăcere, v-ar împlini, este un hobby, este o pasiune. Dar vă faceți griji de faptul că nu știți cum veți fi percepuți la nivel social de către ceilalți. Poate vă vor critica, poate nu vor avea o părere bună despre acel lucru, da? Poate aveți o poziție, nu știu, de exemplu, este atunci când eu vreau să mă fac artist, de exemplu. Și toată lumea îmi spune, dar ce ai tu în cap cu ideea asta? Nu o să reușești nimic, nu o să faci nimic, artiștii nu fac bani, este greu să reușești, e prea multă competiție. Și tot felul de... Dar eu în aceste cărți văd cumva că asta este percepția voastră, da? Deci nu văd efectiv... Vom merge și mai departe cu citirea și vom mai scoate și următoarele cărți să clarificăm, dar la momentul ăsta nu văd o poziție din partea exterioară, ci văd un blocaj la nivel mental în voi, pentru că voi aveți această percepție, cum că dacă veți face lucrul respectiv, nu știți cum veți apărea în fața celorlalți și vă îngrijorați, da, de imaginea, reputația voastră, cum va fi afectată de acest lucru. Bun, haideți să mai clarificăm. Deci vedem aici cumva din partea voastră pe partea voastră o teamă de care aveți nevoie să vă eliberați, pentru că, după cum știți, blocajul din 8-ul de spade nu este neapărat unul real, exterior, ci este mai mult unul perceput sau imaginat de către persoană. Da? Persoana este propriul său obstacol aici. Haideți să vedem totuși, să clarificăm și să vedem. Aș vrea să văd o clarificare pentru acest 6 de cupe. Este aici, dar am acest mesaj că este pentru unii dintre voi un proiect la care vă gândiți, ceva la care voi visați încă din copilărie. Dacă nu, este vorba de o colaborare sau un parteneriat
față de care sunteți nostalgici. Dar haideți să clarificăm, să vedem mai mult despre ce este vorba aici. Avem un 5 de bâte, dar este în poziție inversă. Avem un 3 de spade și avem un 7 de pentacule în poziție inversă. Dragilor, pot să văd din aceste 3 cărți că este posibil ca unii dintre voi să fie avut deja o dezamăgire pe parte profesională din cauza unor conflicte pe care le-ați avut cu niște colaboratori, persoane cu care voi colaborați, cu care aveați poate la comun un anumit proiect. Văd aici că au existat divergențe, au existat niște diferențe de opinie, iar voi cu aceste persoane nu ați ajuns la un consens. Sau fiecare a avut perspectiva sa, punctul său de vedere despre cum dorește ca lucrurile să fie făcute în situația respectivă și voi nu ați reușit să cumva să bateți pe aceeași lungime de undă. Deci aici mi se vorbește despre avem un 3 de spade chiar. Deci este ceva care pe voi totuși va, chiar la nivel interior, văd aici o rană, sunteți foarte afectați de aceste conflicte, de aceste neînțelegeri, pentru că vedem aici cu un 7 de pentacule în poziție inversă că există un eșec în privința unor rezultate care nu au venit așa cum voi vă așteptați. Aici s-a depus un efort, s-a investit, poate că deja ați început ceva sau ați demarat anumite acțiuni în acea direcție, în acel proiect, alături de niște colaboratori, dar cu care nu v-ați înțeles, iar acest lucru a dus la un eșec, a dus la o dezamăgire, dar 3-ul de spade ne mai vorbește și despre un adevăr dureros care trebuie acceptat ca noi să mergem mai departe. Deci, poate că voi aici este descrierea situației actuale, dar este și un mesaj sau un sfat, cum că poate că, deși acest lucru este dureros de acceptat pentru voi, poate că este momentul să acceptați faptul că lucrul în care ați investit, în care ați depus efort, actualul domeniu de activitate sau proiect sau business, orice ar fi aici, în care voi ați depus efort, nu va aduce totuși roadele, rezultatele sperate și voi, pentru că voi cumva este datorită faptului că nu aveți alături de voi persoanele potrivite cu care să colaborați. Nu văd aici cumva. Deci dacă am văzut în primele cărți, am vorbit despre un lucru pe care voi îl visați de mult, pe care doriți să-l faceți, da? Am văzut blocajul la nivel mental, că vă îngrijorați de cum veți fi percepuți. Aș spune că văd aici și opoziția exterioară, dar aș spune cumva că acest lucru se întâmplă pentru că oamenii cu care voi, partenerii voștri, da, cu care voi colaborați, și aici pot fi, dar nu doar, poate fi vorba despre o muncă de echipă, poate fi un proiect în care eu îmi fac munca mea, dar trebuie să-și mai facă și alții partea lor ca noi să dăm înainte, să reușim. Simt că este vorba despre așa un fel de proiect aici sau activitate. Aici eu nu reușesc pentru că nu am oamenii potriviți oarecum ca mie să-mi aducă rezultatele acelea la care eu sper. Pentru că eu cu oamenii aceștia am o viziune diferită, fiecare ne dorim altceva, ok? Și fiecare luptă cumva pentru interesul său sau pentru dorința sau cum vede el lucrurile, fiecare crede că are dreptate aici. Și este competiție și în acest mediu conflictual cartea a venit în poziție reversată, de asemenea a venit și 7 de pentacule și doar 3-ul de spade este în poziție normală. Aici eu cu acest 3 de spade mi se transmite așa că, deși acest lucru este dureros și nu-mi place, că trebuie să accept acest adevăr, am nevoie în acest moment să privesc obiectiv lucrurile, să accept faptul că, din cauza că nu pot ajunge la un consens cu acești oameni cu care eu colaborez, eu continui să depun o muncă care mie doar îmi epuizează energia, timpul și resursele, dar care nu mi aduce rezultatele sperate.
și poate că eu am nevoie să reconsider aici, să mă eliberez în primul rând de acest conflict. De această aici poate fi chiar agresivitate, da? Poate fi chiar oameni care ne aduc o energie conflictuală și care nu contribuie în niciun fel la evoluția noastră. Haideți să mai vedem aici cum eu mi-am propus înainte de etalare, am pregătit câteva întrebări și mi-am propus să vedem unde sunteți voi în acest moment. Următoarea întrebare pe care mi-am propus-o a fost cum aș putea, de la punctul în care eu mă aflu la momentul ăsta, cum aș putea să merg la nivelul următor, da? La următorul nivel de evoluție profesională financiară, sau care ar fi acel nivel pentru mine. Haideți să vedem. Avem o regină de pentacule, dar este în poziție inversă. Avem faetonul în poziție normală și regina de spade în poziție inversă. Eu văd așa pentru voi aici, cumva că acest nivel următor la care voi vreți să ajungeți, voi aveți nevoie să vă echilibrați aici două tendințe din interiorul vostru. Una dintre ele este să vă focusați prea mult pe nevoile celorlalți și să nu aveți grijă de nevoile voastre suficient. Ok? Sau pur și simplu aici mai poate fi vorba și despre o gestionare ineficientă a resurselor sau nu investesc unde trebuie sau dau prea mult într-o situație, investesc într-un loc prea mult și într-altul prea puțin și de fapt acela unde am dat puțin, acolo trebuia să-mi pun banii sau resursele, să spunem așa, fiindcă de acolo mi-ar fi răsărit mie progresul și profitul. Mai poate fi în această carte, dar simt mai mult aici, cu aceste 3 cărți, mi se transmite că pentru ca voi să puteți merge la nivelul următor, să evoluați, să aveți mai mult succes pe planul profesional financiar, în primul rând, trebuie să echilibrați două forțe conflictuale din voi. Una este nevoia de a-i mulțumi pe ceilalți, de a avea grijă de ei, de a le împlini nevoile oarecum în defavoarea propriilor mele nevoi, propriilor mele dorințe. Aveți nevoie să aveți grijă să nu vă neglijați pe voi, da? Să aveți grijă de nevoile voastre, de ceea ce vă împlinește, dar în același timp pe partea cealaltă, o a doua tendință a voastră, să spunem mai puțin pozitivă, pe care ar trebui să o temperați, să o balansați, să o echilibrați, este tendința de a fi poate foarte critici, ori cu voi înșivă, ori cu ceilalți. Regina de spade în poziție reversată reprezintă o energie foarte aspră, cu foarte mare duritate în vorbă, da? Care este în exprimarea sa față de ceilalți, ea judecă foarte aspru, tăios, taie în carne vie, cuvintele sale sunt folosite ca niște arme, da? Și în unele cazuri chiar cu intenția de a-i răni pe ceilalți. Ea, în poziție întoarsă, își pierde oarecum claritatea, luciditatea și corectitudinea pe care o are în poziție normală această carte. Atunci când este în poziție inversă, deja aici nu prea mai este vorba de a fi corect sau a spune lucrurilor pe nume pentru că consideri că ai dreptate, ci este mai mult cu scopul de a îi răni pe ceilalți, pentru că tu la rândul tău ești rănit sau cumva din ego ai nevoie să-ți demonstrezi punctul de vedere cu orice preț și cuvintele tale sunt folosite într-un mod dureros care îi poate răni pe ceilalți aici. Sau mai este varianta în care eu nu îmi iau deloc în considerare partea emoțională sau îmi ascund emoțiile, îmi ascund trăirile, nu îmbin corect, da, să spun așa, utilul cu plăcutul sau văd lucrurile doar dintr-un punct de vedere rațional și nu îmi iau în considerare și pe interior ceea ce m-ar împlini. Și dacă vorbim pe parte profesională, poate fi acel gen de atitudine în care
în munca mea, în carieră, fac doar ceea ce trebuie, dar nu iau în considerare dacă mă și împlinește. Într-adevăr, de multe ori, pe parte profesională, trebuie să luăm decizii și acțiuni care nu neapărat ne plac, ci sunt necesare pentru evoluție, pentru a ține lucrurile, pentru calitatea muncii, da? Dar, per total, avem nevoie să ne ascultăm și glasul interior, nu doar mintea, pentru ca noi să putem să ne bucurăm într-adevăr de acea prosperitate împlinitoare, da? Deci voi aici cu faetonul, care ne vorbește despre îmbinarea forțelor, ne vorbește despre un conflict interior pe care noi avem nevoie să îl gestionăm eficient. Cumva faetonul, el reușește să țină în frâu și căluțul acesta alb și căluțul acesta negru, două forțe din interiorul său care îl trag oarecum, riscă dacă el nu gestionează bine direcția, nu ține în frâu caleașca aceasta în care se află, riscă ca acești căluți să îl tragă unul într-o parte, unul în cealaltă și să îi distrugă vehiculul cu care el se mișcă, da? Dar el aici, cu o foarte mare putere de a gestiona lucrurile, cu o forță și o disciplină interioară și determinare, da? Reușește eficient să-și balanceze toate aceste forțe contradictorii din interiorul său pentru a merge cu succes spre îndeplinirea țelului și a dorințelor sale. Deci, dragilor, acesta este sfatul pe care eu îl văd în aceste cărți, da? Pentru a merge la nivelul următor. Este vorba despre a balansa anumite tendințe sau a le tempera din interiorul vostru. Haideți să vedem, dragilor. Următoarea întrebare pe care mi-am propus-o a fost: în anul acesta, ce șanse, ce oportunități pot veni în direcția voastră pe care voi trebuie să nu le ratați sau de care trebuie să profitați? Haideți să vedem ce șanse vin înspre voi. Foarte frumos, am început cu soarele în poziție normală, temperanța și șaptele de spade. Interesant, dragilor. Am un mesaj aici pe care îl văd și îl voi spune, da? Pentru că am întrebat despre noi șanse, noi proiecte, noi oportunități care vin în direcția voastră. Eu văd aici pentru voi un mare potențial de succes și de reușită pe parte profesională și chiar financiară, pentru că avem soarele, care este cea mai pozitivă carte din tarot. Ne vorbește despre optimism, despre rezultate de bun augur, despre o reușită. Dar celelalte două cărți care au venit au fost șaptele de spade și temperanța. Cumva vedem aici că este posibil ca un anumit succes care vine în direcția voastră, pe care posibil că voi vă veți dori foarte mult să manifestați acel succes, să nu îl pierdeți. Veți vedea acolo o șansă extraordinară care vă poate într-adevăr revitaliza forțele, dar și resursele, da, vă poate aduce acel plus, tocmai acel tonus nou de care aveți nevoie poate chiar pe partea banilor, da? Dar aici, cu acest 7 de spade și cu temperanța, ce pot să văd este că e posibil ca manifestarea acestui succes să implice anumite tactici pe sub mână sau puțin, aș spune puțin dubioase, da? Sau care implică oarecum o anumită decepție a altor persoane. Sunt aici niște manevre, sunt niște tactici care nu sunt tocmai în regulă, niște metode, poate manipulative, poate în care eu păcălesc pe cineva sau nu știu, dacă este vorba, de exemplu, vă dau un exemplu ca să înțelegeți la ce mă pot referi. În vânzări, da?
Să spunem că eu am un produs foarte bun pe care îmi doresc să îl vând cu orice preț și îmi doresc să manifest acest succes, soarele, da? Dar eu folosesc poate metode nu tocmai cinstite sau corecte pentru a manifesta acel succes, poate inventez cumva lucruri în plus față de ceea ce poate să ofere produsul respectiv atunci când îl promovez, da? Adaug anumite atribute sau calități pe care de fapt nu le are pentru a-i determina pe ceilalți să cumpere de la mine. V-am dat doar un exemplu ca să înțelegeți la ce fel de tactici sau de strategii nu tocmai cinstite mă pot referi aici. Văd, da, pentru voi că în direcția voastră poate să vină o mare reușită pe plan profesional în acest an cu Cartea Soarele, dar sunteți sfătuiți aici cu temperanța care a venit peste acest 7 de spade. Mesajul este foarte clar cum că voi trebuie să aveți mare grijă la tentația sau înclinația pe care o puteți avea cumva spre a folosi niște metode nu tocmai corecte să atingeți acel punct de reușită pe care voi îl doriți foarte mult să-l manifestați. Aveți nevoie să faceți lucrurile într-un mod echilibrat, să aveți răbdare cu rezultatele pentru că oricum potențialul este deja aici și va veni. Mai este aici și o altă variantă pe care o voi da. Aveți grijă la anumite oportunități care pot veni în direcția voastră, care pe voi oricum vă vor bucura foarte mult. Poate sunt niște vești bune, da? Poate primiți un telefon și vi se spune că vi se face o propunere, o ofertă de nou proiect, de nouă afacere cu potențial de prosperitate sau de abundență foarte mare, sau nu știu, obțineți un job, un loc de muncă, o poziție, o promovare, ceva care vă va pune pe voi, vă va propulsa la nivelul următor pe parte de carieră, da? Dar aveți grijă aici ca acea ofertă să nu implice și niște lucruri ascunse sau cumva niște tactici manipulative sau o anumită decepție. Dar nu simt atât de mult pentru majoritatea dintre voi acest mesaj, dar da, pentru unii dintre voi trebuie să aveți aici atenție. Înainte ca voi aș spune să vă încumetați și să acceptați oferta care vine în direcția voastră, noi proiecte, noi oportunități, chiar dacă ele par cu un mare potențial de succes și de reușită și vă veți simți foarte atrași și veți avea poate impulsul imediat să acceptați sau să vă implicați în acele proiecte. Cu temperanța aici sunteți sfătuiți să analizați foarte bine lucrurile, să analizați intențiile persoanelor și metodele prin care acele persoane vă propun să obțineți acel succes. Ce fel de procese, dacă este vorba de exemplu de vreau să încep o colaborare cu o anumită companie. Uitați-vă bine la ce proceduri, ce reguli, cu cine colaborează compania respectivă, ce metode are pentru a-și promova, nu știu, produsele sau indiferent adaptați la circumstanțele și la domeniul vostru de activitate, da? Dar da, este pentru unii dintre voi este o avertizare aici, cum că e posibil ca aceste oportunități care vin în direcția voastră, persoanele sau organizațiile sau orice fel de colaborări ar exista aici, cumva să folosească niște tehnici care decepționează sau care nu sunt tocmai oneste, sincere și corecte, să spunem așa, iar voi trebuie să aveți mult discernământ, să nu vă grăbiți în a lua decizii și să faceți lucrurile încet, aș spune eu, și calculat. Bun, dragii mei. Foarte interesant. Haideți să vedem pentru voi, deși am mai discutat în citire și până acum despre anumite blocaje pe care le-ați putea avea, vreau să scot exact pentru voi ce obstacole, ce blocaje aveți voi nevoie să depășiți în acest an pentru a obține maximul de succes pe parte profesională și financiară. Avem un 8 de cupe, avem un 5 de spade și avem cartea Lumea în poziție
normală. Dragii mei, mesajul care vi se transmite aici este unul destul de clar. Cu acest 8 de cupe și 5-ul de spade, da? Vi se transmite aici că voi aveți nevoie să lăsați în urmă, să vă eliberați de o situație conflictuală alături de niște persoane, așa cum am spus și mai înainte, pentru că am văzut mai devreme în citire, am vorbit despre acest adevăr dureros legat de niște neînțelegeri, conflicte cu oameni cu care voi colaborați, da? Cu care voi nu vă potriviți, cu care nu reușiți să vă înțelegeți eficient. Aici vedem din nou cu cartea 5-ul de spade, care de asemenea reprezintă conflict, reprezintă atunci când ceilalți doresc să câștige cu orice preț, reprezintă oameni care poate nu au scrupule sau au anumite interese pe care ei ar călca și pe cadavre ca să și le îndeplinească, poate. Sau poate că nu este chiar atât de grav, poate că nu aveți de-a face cu persoane chiar atât de rău intenționate, dar aș spune aici cumva că cu siguranță există un fel de conflict pe partea aceasta profesională, fie că este, da, la locul de muncă, poate fi cu colegi de muncă, poate fi cu șefi, cu persoane într-o poziție de autoritate, sau pur și simplu cu parteneri de echipă, cu parteneri de afaceri, da? Există un conflict aici. Voi aveți nevoie cu 8-ul de cupe să lăsați pur și simplu, vedem aici că situația aceasta, aceste cupe pe care persoana din 8-ul de cupe le lasă în spate sunt goale. Nu îi mai oferă nimic, nu mai au cum să îl împlinească. Voi aveți nevoie să lăsați în urmă, să vă eliberați, să mergeți mai departe din această situație, pentru că poate că există aici pentru voi un pericol de a rămâne blocați doar pentru că nu vreți să dați drumul conflictului, nu vreți să-i lăsați pe ei să câștige oarecum. Deși eu în situația respectivă, situația nu îmi face bine, eu sunt într-un mediu, într-o energie conflictuală, nu progresez, dar nu plec pentru că nu vreau să pară că m-am dat eu bătut. Nu vreau să le dau lor satisfacția cumva că au avut ultimul cuvânt, au câștigat și eu nu am mai rezistat și am plecat. Simt așa un astfel de mesaj aici pentru voi, că tindeți să rămâneți în acele situații oarecum din ego sau din orgoliu, pentru că voi vreți să... Am văzut și la începutul citirii, da, cu acest 6 de bâte, este vorba despre reputație, despre felul cum apăreți în fața celorlalți, vă este teamă oarecum să nu vă fie afectată imaginea aici. Iar aici cu 6 de cupe, da, pot fi chiar persoane cu care voi colaborați de mult timp sau colaboratori pe care îi cunoașteți din copilărie, da, persoane cu care aveți un trecut. Dar sfatul aici este să nu rămâneți prinși în aceste joculețe de ego, de orgoliu, pentru că în 5-ul de spade, în realitate, nimeni nu are de câștigat. Ambele persoane sau câte persoane sunt implicate aici în acest conflict, toate au de pierdut. Niciunul nu va câștiga nimic, pentru că este doar vorba despre a demonstra ego-ul cui este mai mare și cine poate să-l rănească mai mult pe celălalt. Este o victorie, să spunem, goală, în care eu nu am niciun fel de împlinire reală, da? Nu mă va duce nicăieri. Câștigul respectiv poate este un câștig de moment, dar pe termen lung el nu mă va duce nicăieri. Și cu siguranță că nici pe aceste persoane cu care voi sunteți în conflict aici, indiferent despre ce ar fi vorba, nici pe ei nu îi va duce pe termen lung la un succes sau o realizare adevărată, pentru că nu au obținut-o într-un mod corect sau din niște intenții clare și sincere, da? Voi aveți nevoie aici cu 8-ul de cupe să lăsați în urmă aceste situații. Am văzut și cu 5-ul de bâte că același lucru vi se spunea, da? Conflictul trebuie eliberat. Iar aici vedem pentru voi că dacă veți reuși să faceți acest lucru, lumea ne vorbește despre un capitol care se închide cu succes. Deci clar
Pentru unii dintre voi aveți nevoie să lăsați în urmă ceva aici. Simt că este vorba de o situație, poate fi un loc de muncă, poate fi un proiect în care voi nu aveți spor, nu aveți mulțumire, nu aveți câștig, rezultate și nu faceți decât să stați într-o stare de conflict pentru că nu vă înțelegeți cu oamenii cu care colaborați, dar puteți sta acolo, cum am spus, pentru că nu vreți să vă fie afectată reputația dacă ați pleca sau nu vreți să renunțați să vă dați bătuți. Dar eu vă spun că dacă vă regăsiți într-o astfel de situație pe parte profesională, nu are rost să mai stați acolo. Acest capitol, oricum, dacă nu îl veți închide voi, se va închide singur, pentru că lumea este o arcană majoră. Și ni se spune aici cumva că acest capitol a ajuns aproximativ la stadiul de a se închide și voi să mergeți la stadiul următor. Deci, cred că după închiderea acestui capitol, voi veți începe oricum ceva nou, posibil să mergeți într-un nou domeniu de activitate, poate să îndrăzniți în privința unui, așa cum spuneam, a unui vis din copilărie, poate veți începe cu totul altceva, pentru că, dragii mei, anul acesta în care tocmai am intrat, 2026, este și un an cu cifra 1, ceea ce reprezintă oarecum noi începuturi, reprezintă chiar primul pas în a face poate acele proiecte la care noi dintotdeauna am visat, dar niciodată nu am acționat efectiv în direcția respectivă. În anul acesta, care este cifra 1, putem lua primul pas, da? Să acționăm, să demarăm, să punem în practică, dar și într-un mod care să fie în concordanță cu dorințele noastre și la nivel interior și cu versiunea noastră autentică, da? Despre ceea ce ne reprezintă pe noi cu adevărat, nu doar despre ceea ce ne va face să avem un succes, o reușită în fața celorlalți sau din perspectiva altora, da? De exemplu, mai poate fi aici în această carte că eu fac ceva sau sunt într-un domeniu de activitate, să spunem, în care familia mea și-a dorit să fiu, părinții mei sunt foarte mândri de mine că eu am reușit să ajung, nu știu, medic, de exemplu. Dar eu, de fapt, realizez că în profesia respectivă poate că nu este pentru mine, poate nu mă reprezintă, poate am acolo conflicte cu persoanele cu care trebuie să lucrez, nu mă înțeleg, nu sunt mulțumit. Orice ar fi, ceva de genul acesta, da? Orice ar fi, voi aveți nevoie acolo să aveți curajul oarecum să plecați dintr-o situație care nu vă împlinește. Bun, dragii mei, și haideți să vedem pentru voi, voi mai scoate doar un rezultat după închiderea acestui capitol aici cu cartea Lumea. După închiderea capitolului, voi la ce să vă așteptați pe mai departe, da? Un rezultat probabil, o predicție pentru planul financiar și profesional. Haideți să mai vedem. Avem nebunul, dar este în poziție inversă. Avem regele de spade în poziție inversă. Și doiul de bâte. Aș spune așa, dragii mei, ceea ce voi veți începe după ce veți lăsa în urmă, pentru că la un moment dat, oricum, această situație se va închide, da? Situația pe care am descris-o până acum, fie că este un job sau o afacere sau un proiect, această situație la un moment dat se va închide, da? Dacă nu o veți închide voi, o va închide la un moment dat universul singur, da? Pe parcursul anului care tocmai a început. Văd aici pentru voi că voi trebuie să aveți grijă după această situație, în ceea ce vă veți băga după, cumva să nu vă aruncați în acea situație negândit, într-o nouă situație negândit. Adică, da, vă puneți credințele într-un nou început, încercați lucrurile, nu stați pe loc, dar le încercați oarecum cu cap, pentru că vedem aici, da, cu regele de spade în poziție inversă, ne vorbește oarecum, regele de spade în poziție normală este foarte înțelept, el ia decizii foarte raționale, s-a gândit foarte bine,
a calculat, a planificat ceea ce vrea să facă și a făcut un plan, nu și-a asumat pur și simplu un risc pe care nu l-a premeditat în niciun fel, da? Dar voi aici, cu cartea în poziție întoarsă și cu nebunul, care este un nou început, un risc, da? Nebunul, el este pe punctul de a se arunca într-o prăpastie și în poziția lui normală stă pe punctul să se arunce și nu este tocmai foarte conștient de pericole sau de consecințele negative pe care le-ar putea avea asumarea acestui risc. În poziție normală, cumva, mesajul este: da, ai încredere și asumă-ți riscul, dar pentru că au venit cărțile așa, aș spune să aveți mare grijă. Ceea ce veți începe, da? Aici este 0, este un nou început. Ceea ce veți începe, să premeditați, să gândiți înainte, să vă faceți un plan, să vedeți lucrurile din punct de vedere rațional, înainte să investiți sau să vă implicați în anumite situații. Așa cum am văzut și mai înainte, da? Cu temperanța și cu acest 7 de spade, da? Aveți grijă la a o lua pe scurtătură prin niște metode nu tocmai ortodoxe, să spun așa, pentru a ajunge la scopul meu, la reușită. Cam asta este la ceea ce voi trebuie să aveți grijă, iar aici avem un 2 de bâte. Vedem pentru voi că vă veți face planuri, veți analiza, vă veți uita spre noi orizonturi. Aveți nevoie să faceți acest lucru, să planificați, da? Să vă gândiți oarecum înainte de a acționa. 2-ul de bâte se gândește, își face o strategie, un plan, da? de acțiune, înainte să se îndrepte spre scopul său. Dragilor, cam acestea au fost mesajele, predicțiile pentru voi. Sper că v-au fost de folos. Dacă vă plac acest gen de etalări, vom mai face, pentru că eu îmi propun pe acest canal să facem etalări cam pe diverse, da? Să vă ajute pe toate planurile din viața voastră, nu doar pe unul. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să vă abonați la canal dacă nu sunteți deja abonați, să vă activați clopoțelul, să distribuiți, să lăsați un like pentru a ajuta canalul să se dezvolte. Următoarea etalare va fi despre starea voastră. Ne vom uita per total la starea voastră interioară pentru anul care tocmai a început și probabil acolo vom merge chiar mai puțin, vom săpa puțin mai adânc și mai în detaliu, da? Vom vedea mai multe influențe de pe mai multe planuri la care voi trebuie să fiți atenți, da? În perioada următoare și niște sfaturi pentru voi. Dragilor, până atunci, vă mulțumesc mult că ați fost alături de mine și astăzi. Eu am fost Alexandra. Până data viitoare, aveți mare grijă de voi. Vă doresc un început de an prosper, cu tonus, cu motivație, cu ambiție, așa cum vă doriți voi. Și, dragii mei, până data viitoare, vă doresc lumină.